Dați-mi un exemplu de astfel de acord pe multianual. Ce avem în vedere? Există de pildă o nevoie profundă resimțită de achiziționarea unei game largi de vehicule pentru forțele terestre. Încercăm să dirijăm resursele bugetare pentru achiziții echilibrate între toate cele trei categorii de forțe. La forțele terestre avem acest necesar care trebuie completat și care se pretează foarte bine atât la ideea de abordare contractuală pe termen lung, cât și la ideea de preluare a soluțiilor de fabricație în bună măsură în țară. Vorbim aici de transportoare blindate 8x8, de vehicule 4x4, fie pe roți, fie pe șenile, și de ceea ce se numește tehnic platforme, se numesc tehnic platforme multifuncționale de transport. Sunt camioane cu diverse destinații pentru uzul armatei. Aici vorbim de circa 25 de profile diferite. În plus, față de aceasta, tot la nivelul forțelor terestre, avem un proiect de completare a capacităților de comunicații și informatică, deci achiziționare de sisteme moderne, dar și compatibile, evident, între ele, să dezvoltăm acest lucru la nivelul forțelor terestre, pornind de la o soluție tehnică dezvoltată în România și cu producție ulterioară locală, implantată în cea mai mare măsură a posibilului, evident depinde și de planurile și analizele acestor investitori, unde, cum și cât vor dori să aibă o detașare a producției în România. Feedback-ul din mediile de specialitate este că această cerință și așteptarea noastră este nu numai cunoscută de către partenerii care vin la dialog, dar este și integrată în potențialele oferte pe care le pregătesc. Le vom alege, desigur, pe cele mai bune prin prisma acestor parametri. Dați-mi un orizont de timp, de exemplu, pentru achiziția de transportoare blindate, de care spuneați că e nevoie pentru forțele terestre. Când așteptăm lansarea licitației sau o formei de legale de achiziție? Practic, la transportoarele blindate 8x8, orizontul este scurt pentru identificarea unor oferte care se pliază pe aceste cerințe. Dorim ca, la modul ideal, să contractăm acest tip de achiziții, să înceapă investițiile anul acesta și, dacă este posibil, și să finanțăm o primă tranșă de asemenea vehicule anul acesta.